Îmi dați cu apă pe foc. Mai fac și o foc. Aș vrea să introducem o temă în discuție, care pe mine ușor m-a derutat în cartea Cine suntem. Nu știu dacă ați citit-o. S-a lăsat o liniște totală. E bine. Nu că dumnealor știu cine sunt. Eu am scris-o pentru ăștia care nu știu. E vorba despre demnitate. Da. În foarte multe texte din această carte. Și faceți o distinție între mai multe tipuri de demnitate. Despre asta aș vrea să vorbim și să legăm un pic și de identitatea românească, care se definește prin demnitate. Să legăm puțin de atitudinea pe care o vezi în familie sau nu o vezi. Povestiți despre un episod cu bunica noastră foarte mult. Și cred că fiecare dintre noi avem în memoria noastră o bunică sau un unchi sau tata sau mama care ne-au învățat, adică nu ne-au spus trebuie să fii demn și asta înseamnă demnitate, dar i-am văzut în anumite situații, sau nu i-am văzut, și am învățat cum să nu fii. Și aș vrea să pornim de la distinția aceasta pe care ați făcut și care vă spun că pe mine m-a derutat. Demnitatea umană și cea creștină. Și mai vorbiți despre demnitatea națională, culturală, politică, economică, etc. Am înțeles. Vă răspund. În primul rând, demnitatea nu înseamnă trufie. Demnitatea nu înseamnă orgoliu. Demnitatea este o altă substanță. Eminescu avea o vorbă teribilă. Zicea așa, Victorul Umbra. Ciudat. Cum nu e Victor Umbra? Pe da. Poți să vorbești de demnitate, poți să vorbești de identitate, de ortodoxie, de creștinism, dar tu în viața de zi cu zi sau chiar în prezența auditoriului poți să fii un imbric. Poți să fii un om care să te comporți social, cum să zic, oportunist. Și atunci discursul tău nu are statura, cum să zic, socială și existențială care trebuie. Un copil, un om tânăr, se uită la felul cum stai în viață. Și zice Eminescu, un băț lăsat pe plajă, lasă-l umbra dreaptă. O chestie strălucită, lasă umbra strălucită. De-aia zice viitorul umbra. Că ăla îți vede umbră. Și atunci, demnitatea umană este eu, Dan Puric, am o demnitate a mea ca om și fiecare de aici avem o demnitate ca om. Eu, la demnitatea mea ca om, pot să renunț în condiții de, cum să zic, din asta limită umană, cum au fost la Pitești, cum au fost de teroare, de nu mai știu ce. Dar există o demnitate de tip creștin care depășește pe cea umană. Demnitatea de tip creștin este că nu-ți mai aparții tu. Este chipul lui Dumnezeu în tine. Și până nu-l lași să se calce în picioare. Cam ce înseamnă, domnule, lucrul ăsta, ca să nu ne expirăm așa în teologie. Dacă vă uitați, de exemplu, fenomenul Pitești, nu au murit mulți, 11. Dar au fost chinuiți 1500, iar unda de șoc a fost la milioane. Ca și acum n-ați văzut că politica corectă, când amendează, trebuie nouă să ne fie frică și să ne facă alții istorie. Decapitează până 2 și restul tagnind. Deci toată șleachta asta de intelectual oportunist din România, asta și fac. Transmit unde de șoc de oportunism. Demnitatea creștină este când nu lași chipul lui Dumnezeu din tine să se sluțească. Ce li se cerea Dumnezeu? Să nu creadă în Dumnezeu. Să se împărtășească cu fecale, iertați-mi expresia, uitați-vă în memorialistica asta. Să își insulte mama și să zică că a fost prostituată. Sora, fratele, să scrie pe plăcuțe de săpun, a murit zilele trecute, un mare armân, Mihai Buracu, de la Turnul Severin, unul din pătimitorii, omul ăsta nu era un om, era un om liturghie. A murit, cred că la 87 de ani, eu n-am văzut o icoană mai vie ca acest om. Pe plăcuțele de săpun, eu trebuia să scrie tot ce a și scris, plăcuțele de săpun de la Itșetip. Itșetip înseamnă Pitești, întors invers. Dacă aș citi cărțulia aia așa, deci uite culmea că suntem aici, el era armând. Nu există, domnule, Biblie contemporană mai puternică decât aia. Atâta este cărțulia. Omul ăla nu se plânge. Omul ăla mărturisește. L-am cunoscut persoana, era așa ca o lumânare, cum să spun, mi-a zis domnul, dar înainte să moară la Albert Turcescu de Mihail Manoilescu, mare sociolog și mare, cum să zic, Mihail Manoilescu a fost așa un geniu, a scris Rostul și Destinul Burgheziei Românești în 42, și că dumneavoastră ați vorbit de el care a murit la Sighet. Și spune că a fost nașul meu.
Era o societate românească care se lega așa. Dacă îi vezi părinții lui Mihai Buracă Armând, ce au făcut ei în zona aia acolo? Unul și unul, domne, toți gospodarii satului, oameni care au punctat istoria, eroi în neam. Bun. Demnitatea creștină este că acești oameni nu au permis să se sluțească lucrul ăsta cu prețul vieții lor. Știți că erau forme martirii în perioada creștină, le scotea ficatul, le scoteau ochii, tăiau limba, îi mungeau membrele, făceau și atrocității, de dau la fiare. Asta era o formă de tortură fizică. În perioada comunistă s-a mers la tortura psihiatrică. Știți ce înseamnă tortura psihiatrică? Tortura psihiatrică este cam așa. Te-a bătut, te-a zmintit, te băga în celulă și pe urmă se auzeau niște urlete de femeie și săracul fără dinți în gură, cu pastrele rupte, întreba cine este? Este măta, mă, pe care o violăm, că nu vrei să spui, sau soră. Și atunci, în capul bietului om, se ajungea la nebunie, doamne. Mulți au nebunit. Pentru că nu poți să reziști. Vă dau eu un mare martir, Nicolae Enescu, care spune așa: te iert, colonel Cutare, că m-ai bătut la tălpi până mi-au ieșit oasele. Te iert, locotenent colonel Cutare, care m-ai curentat. Te iert, nu te iert, plutonier Vasile, care te dus acasă la mama și femeie bătrână, ai violat-o în timp ce eu eram în pușcărie. Și o să vedeți crime și atrocități de un alt nivel, care se circumscriu la nivel sufletesc. Și atunci, cum să zic, demnitatea creștină este a omului care a trecut prin toate. Vedeți că instinctul jertfelnic este acel instinct care trece peste instinctul de conservare în fracțiuni de secundă. Nici nu-l întreabă. Este aproape un instinct matern, ca mama care, dacă își vede copilul în fața autobuzului, nu zice, trebuie să-mi fac datoria de mamă, să-l încă în față. Și nu este inconștient. Ăla este instinctul de jertfă, care se face, zice Schiller, este instinctul sufletului frumos, lejer. Lejer, fără efort. Dacă vă uitați la toți care au murit și foarte mulți armâni în închisorile românești, care s-au dus la moarte, nu, s-au dus firesc. Ei s-au dus firesc. Aici, demnitatea creștină, deci, depășește condiția ta. Tu, Dan Puric, poți să te dezici, Doamne. Dar eu, Dan Puric, nu pot să mă dezic de lucruri care îmi depășesc condiția mea. Cum ar fi condiția de dumnezeire, de neam. Eu m-am întrebat un șmecher de genul ăsta, că nu da, Doamne, tăi certitudini, Doamne. Da, Dumnezeu. Ce certitudine ai, Doamne? Uite, Doamne, că mama n-a fost prostituată. Bă, și îți mai dau 5.000 de certitudini dacă ești cretin. Eu nu le pun în dezbatere BBC. Cum faceți voi așa, câte 5-6 la mese rotunde de nu mai apucă nimeni să vorbească. Vă țigăniți acolo unde ai. Ce dezbați, mă, că sunt lucruri care nu se dezbat. Identitatea nu se dezbate. Identitatea se mărturisește. Sau se simte. Aia, pe Maidan nu se dezbate. E ca dragoste. Ce hai să sunt îndrăgostită, haideți la OTV, amândoi, ne iubim. Din cauza că sprâncenele și eu mă iubește de la plovă și vorbim ca handicapați până mâine. E clar? V-am lămurit? De ce? Spuneți-mi unde e nelămurirea. Că eu am făcut diferența între chipul omului și chipul lui Dumnezeu din om. Acolo nu se mai discută. Eu aș vrea să vă întreb mai departe. Este evident, acum, cu toții, am citit, am auzit, v-am auzit și pe dumneavoastră acum. Comunismul a însemnat încălcarea tuturor drepturilor omului. Sistematic. Și mărturisiți, spuneți acest lucru. Totuși, constat în cărțile dumneavoastră și nu numai eu și aveți o atitudine ușor de retragere, să zicem, față de valorile și de drepturile pe care le are omul și cetățeanul în Uniunea Europeană. Adică vă întoarceți oarecum în spate. Foarte bine asezat. Și așa rămâne. Ne puteți explica de ce? Vă explic imediat. Unde e pericolul? Nu este niciun pericol. Toată problema e, cum i-am spus și eu baronesei Nicholson. Dragă Emma, the problem is, la 5 o'clock acolo, i-am scris pe un bilețel, pe un șervețel cu pixul așa. 90% URSS, 10% AIET. Și m-a zis România. Și l-am dat. Și a zis, ce este asta? Zic, tu e Stalin, eu sunt Ciociu. Deci, tu e Stalin, eu sunt Ciociu. Și aici, pe jos, este și Rusia. Pe un șervețel, dragă Emma, au intrat 60 de milioane
în închisoarea comunistă. 60 de milioane, toată Europa de Est, nevinovată. Una este să pierzi războiul, care oricum l-am declanșat eu. Nu. L-au declanșat mai putere. Bun, am intrat în alianțe, firești, nefirești. Ăsta este destinul nefericit al acestei țări. S-au plătit despăgubile. Cu ce ocazie mă bași pe mine într-un experiment? Unde au fost drepturile omului în perioada în care voi, națiuni civilizate, ați făcut chestia asta? Națiuni, dar zic, știu că genetic n-aveți dată să vă cereți scuze. Dar v-a pregătit Dumnezeu un virus și vouă. Lumea musulmană. Aveți un virus. Istoria merge. Eu spun următorul lucru. Unde au fost drepturile omului când cele mai mari atrocități și Solzhenitsyn a spus, Doamne, deci fenomenul Makarenko s-a gândit în Rusia și s-a aplicat numai în România. Nu în Cehia, nu în Ungaria, nu în Rusia, nu în Ungaria. Numai în România. Opriți-mă. Fac și eu caragele. Nu mă tem de întâlnit. Convenția privind drepturile omului de care spuneți că nu s-a ținut cont când s-a făcut împărțirea de la Ialta, s-a adoptat după încheierea războiului. Foarte bine, dar după de la adoptare până în practică au trecut 50 de ani. Aici? Și doi, din 1989 până în 2011, drepturile omului în România sunt călcate flagrant. Drepturile omului sunt călcate, dacă ai scăpat de o dictatură, n-ai scăpat de un sistem. Păi ce drepturi are România? Decât din 10 studenți 9 să plece în străinătate, pensionarii să fie uciși, clasa medie, să știți că suntem în cădere demografică cu 4 milioane? Drepturile omului sunt astea care se văd aici. Băieți, aplicațiile, domne. Deci am scăpat de un sistem coercitiv, în primul rând că erau responsabili. Moral, dacă nu financiar, să zic că da, domne, din cauza noastră, v-am dat pe un experiment. Ne cerem scuze, domne, public. Ăsta este primul lucru de igienă care trebuie făcut, credeți-mă. Fără asta nu se poate. Noi tot timpul aderăm, mă scos din pușcărie și mă cer că nu pot să alerg la 100 metri gardul. Pe bă, sunt terminat, nu mai mișc plămâni în mine. Nu vedeți că este un lucru de mare impostură? Tot îi tragem cu drepturile omului. Drepturile omului trebuie să se manifeste concret și în actul acesta de, cum să zic, de asumare a unei responsabilități. Nu vedeți că noi suntem vinovați de serviciu a istoriei? Poporul român este vinovat de, nu știu ce, că a trecut prutul, poporul român este vinovat că și-a vrut independență, poporul român este vinovat că a luptat împotriva bolșevismului. Unde sunt drepturile omului care nu recunosc nici astăzi rezistența din munți și rezistența anticomunistă? Bine, cred că vorbim aici de lucruri diferite. Drepturile omului sunt una și recunoașterea celor vini istorice este altceva. Aia cine o recunosc? Oamenii sau animalele? Drepturile omului în România nu mai sunt încălcate cum erau până în 89. Toată lumea se poate mișca liber, poate să vorbească, are dreptul la demnitate, la un proces echitabil, nu mai e arestat pe stradă. Da? Voi sunteți atenți? Ce-mi spune mie, doamna Mariana? citi foarte multe lucruri. O secundă, îmi puteți citi, dar eu vă spun așa. Toată lumea are dreptul să vorbească. Care oameni vorbesc, doamnă? Mitocanii, curvele, marginalii societății, cum să spun, elementele de ce libertatea în România a fost înlocuită cu libertinajul. Vă place ceea ce se întâmplă aici în numele drepturilor omului? Televiziunea și media și cultura din România este poluată efectiv de neamul prost. Nu, domnule, de omul are valoare. Omul înseamnă cadru axiologic. Eu nu pot să fiu egalul lui Petre Țuțea, pentru că este o ierarhie. Pe Țuțea e mai om decât Dan Puric. Că de-aia Țuțea zicea, dacă vorbesc de Brătianu, trebuie să mă ridic în picioare. Și atunci ei fac o echivalență acum. Uitați-vă de seară la televizor și să-mi spuneți câți oameni vedeți. Eu vă înțeleg, dar noi nu suntem niște simpli spectatori. Adică tinerii de aici din sală, cred că petrec la televizor, nu știu, o oră, două, ei învață, dau examene, se pregătesc pentru o carieră, citesc cărți. Adică, da, mass media are un rol, dar are rolul pe care îl vrem noi. E cam bancul ăla ne lăsăm duși de nas și prostiți atâta cât vrem, dar cred că fiecare dintre noi are un discernământ și cred că cei din sală de aici au. Nu mai e așa, doamne. Și au și din familie, știți, și au și din... Nu generalizați, că nu este așa. Se zice acum că cine are televizor, nu este informat. Cine are televizor este dezinformat.